Eu am un cutter. Eu am un pix. Ok. Dacă ai un pix, fă așa cu el. Vreau să iau pasta din pix. Știi? Bă, chiar sună ca un pix. Ok. Bun. Tu ce ai zis că ai? Un cutter. Un cutter. Dacă ai un cutter, scoate și bagă lama. Să aud cum intră și iese. E ruginit? Un pic, da. Scrie ceva cu el. Pe hârtie. Am semnat. Dar nu pare semnătura ta. Dacă ai un cutter, înseamnă că e de plastic, da? Da. Ia să aud cum... Nu. Dă un pic cu degetele pe el, ca să aud că e plastic. E cutter. Nu sună cutter. Ce culoare are pixul? E galben cu albastru. E bic. E bic. Noi chiar avem Da. de la Bic. E la bic, zic eu. Bun, și tu la cutter, câte lame mai are înăuntru? E cu rezervă? Hai zgâri un pic așa pe masă. Dar încerc să nu strică masa. Bun. Eu cred că nu ai un cutter, eu cred că ai o telecomandă. Telecomanda de la aerul condiționat, cred că ai. Cred că ai pixul de la Big, l-ai pe la cu gel. Mamă, eu chiar nu știu că e o telecomandă.